Băi, oameni buni, să vă prezint două case rămase la 35.000 de euro. Una dintre ele m-am înscris eu, cu care v-ați mai înscris. Vă rog frumos să contactați, să-mi scrieți un mesaj, că eu mă prezint la cei care au prezentat casele, care ne-au făcut promisiunile și mă duc să revendic casa. Problema cea mai mare e cu cele două specimene de deasupra. Vor să ciordească casa. Vedem cum facem, ce avem voie să le doborâm sau nu. Așa, promisiunea care mai avem de la partid. Zice că o să ne instaleze un lift, o copaie și la butoane este doamna Gavrilă. Ea ne ridică, ea ne coboară. Acum să avem mare grijă că nu prea e de încredere, că dacă noi îi spunem ridică-ne, până la jumate uită de noi și picăm în gol. Nu știu cum vom face. O iau creangă cu creangă de urc, nu trebuie să folosesc liftul. Mare, mare, mare atenție să nu cădeți în plasa, să cumva să vă înregistrați sau să semnați pentru casele de 1 leu, că alea să ia numai pe relații. Doamna Gavrilă, cu ea puteți discuta, că ea e mâna dreaptă a lui domnul Simion, mâna dreaptă care ce să facă. Când are nevoie la toaletă, pe Dumnezeu o folosește. În schimb, ce să vă spun, multă baftă și nu ratați, că așa ceva nicăieri în lume nu găsiți. Casă, asemenea casă, minunăție de casă, într-un cuib de cioară. Astea ni s-a prezentat, astea am cumpărat. Eu m-am înscris, am dat năval atunci la înscrieri, am greșit, trebuie să-mi ridic casa. Repet, mai e încă una, scrieți repede mesaj și mergem împreună să ne ridicăm casa. Multă sănătate și noroc și știți melodia aia, România, trezește-te, ascultați-o de multe ori, toți.